Ți-era foame, mă? Nu-ți dă mami asta să mănânci deloc? Nu sunt nemâncat. Da, iei potuți, adu-i tu potuți. De capul de vecine. Buni? Niam, niam, niam. Mai respiri și tu. E fericit, mă, ce ți-am spus? Până acum urla, acum e fericit. Păi dacă e de haleală? Nu, ce foame mi-e. Niam, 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 niam. Uite aici. E pe antebraț. Sunt gustoși, nu? Aha. Nu, bă, dar ia și tu ce spun eu pe masă, nu e direct la pungă, așa. Bă, adevărul că noi dăm o dată pe săptămână, mă, să mănânce, nu? Așa. Atunci de fost. Deci să nu se îngrase copilul, nu? O dată pe săptămână. Dar varsă-i, mă, toată punga aici. E, păi da, îi dau pufuleții înainte de masă, uite, nu, mănânce într-o jumătate de oră cel târziu. Vreau să nu te vadă. 6, 6. Ia să vedem ce faci. Ia, nu mai. Dramă, nu mai e punga. Mai are unul în pungă. Da. Pești de pește, bravo. Iată. Tampana. Iată. Ce, mă? Ce-ai pierdut? Repede, săracul copil. Ce-ai pierdut, tati? Acolo era și numai. Wow! A picat în cer. Doamne. Nu mulțumesc, Doamne, pentru că au pufulețe. Unde ne-a fost când l-am văzut? Dădeam măcar mai Era devreme. bun. Dea să-l bine.